Ce s-a întâmplat în episoadele 4 și 5 din Inimă Rebelă? Haideți să aflăm împreună prin acest videoclip rezumat, pregătit pentru ambele episoade. Înainte de a începe, vă puteți abona la canalul nostru și aprecia videoclipul pentru a ne susține. Ilker este în panică. Este curios să afle ce s-a întâmplat în casa familiei Soisalan. Deodată aude un zgomot venind din pivniță și se sperie. Ia un lemn în mână și coboară în pivniță. Când vede că o sticlă de vin a căzut și s-a spart, se liniștește. Însă calcă din greșeală pe cioburi și își rănește piciorul. Dar Yaman, care se ascunde în pivniță, îl urmărește pe ascuns. Acum Yaman își amintește totul mai clar. Rana de pe piciorul lui Ilker este rana bărbatului pe care l-a rănit Yaman când era mic copil. Îl urmărește pe Ilker pe ascuns. Ilker, înspăimântat, sună pe cineva. Îi spune la telefon: "Tu ai fost cel care m-a pus să-l răpesc pe copil." Yaman ascultă în tăcere aceste discuții din spatele lui. Când aude că persoana de la telefon este un membru al familiei Soisalan, este șocat. Ilker cere bani de la persoana de la telefon. Îi spune că va părăsi țara. Yaman, surprins de ce aude, fuge din casă imediat. Cine era persoana din familia Soisalan care l-a pus pe cineva să-l răpească pe Yaman când era mic? Yaman începe să suspecteze pe toți membrii familiei. Se întoarce în cartierul sărac, la casa sa, și petrece noaptea acolo plângând. A doua zi, domnul Eșref a invitat presa pentru a-l prezenta pe nepotul său pierdut. Absența lui Yaman din casă îi pune într-o situație dificilă. Neslihan are o idee. Familia află, printr-o înregistrare video, motivul pentru care Yaman a plecat de acasă și ce au făcut Alaz și Ceala. Familia, furioasă pe Alaz și Ceala, îi obligă să iasă în fața presei și să-și ceară scuze de la Yaman, făcând o declarație publică. În fața camerelor, Alaz și Ceala își cer scuze fratelui lor în fața tuturor. În acel moment, Yaman se întoarce acasă și îi surprinde pe toți, atrăgând toată atenția asupra sa. Cei care urmăresc transmisia în direct sunt de asemenea șocați. Yaman, în fața camerelor, spune: "Nu plec nicăieri. Voi fi alături de familia mea. Voi face tot posibilul să aflu cine ne-a făcut asta, cine m-a răpit." Toți sunt uimiți de declarațiile lui Yaman. Mai târziu în acea zi, Yaman o vizitează pe Ruia și reușește să-l cunoască forțat pe Ilker. Se comportă ca și cum l-ar plăcea foarte mult, jucând un rol. Yaman se forțează să fie invitat la cină la casa Ruiei. Shebnem, la insistențele fiicei sale Ruia, invită familia Soisalan la cină a doua zi. După ce pleacă de la casa Ruiei, Yaman se plimbă prin grădină cu Ruia și se întâlnește cu Alaz și Ceala. Alaz și Ceala îl insultă pe Yaman și își exprimă dorința de a-l da afară. Martor la aceste discuții, domnul Eșref își pedepsește nepoții. Îi trimite pe Alaz și Ceala să locuiască în fosta casă sărăcăcioasă a lui Yaman. Îi găzduiește pe Cesur și Asi în casa lui pentru o noapte. Își pedepsește nepoții pentru insultele lor cu aceste măsuri. La casa familiei Soisalan se află un grup mare de invitați. Cu toții petrec clipe frumoase împreună. Între timp, pentru Alaz și Ceala, ziua devine din ce în ce mai dificilă. Nu au bani sau mâncare, adică nu mai au viața confortabilă de altă dată. Un pachet cu o substanță ilegală este adus pentru Cesur, care ar trebui să facă livrări. Alaz, pretinzând că este Cesur, primește pachetul. În acea noapte, în timp ce toți se distrează, Yaman, foarte confuz, are o ceartă cu prietenii săi. Yaman se ceartă cu prietenii săi, iar aceștia părăsesc casa familiei Soisalan. Din această cauză, relația dintre Yaman și frații săi se înrăutățește. A doua zi, în timp ce Shebnem găzduiește cina, Alaz și Ceala dau o petrecere la ferma lor. Cei doi nu pot sta liniștiți nici de această dată. Alaz distribuie pachetul primit în numele lui Cesur tuturor celor prezenți la petrecere. Între timp, timpul de livrare al pachetului s-a scurs pentru Cesur. Răufăcătorii merg la casa lui Cesur pentru a cere socoteală. Deși Cesur spune că nu știe nimic despre situație,
nimeni nu-l crede și este luat forțat. Între timp, Yaman plănuiește să-l confrunte pe Ilker la cină și să-l întrebe cine l-a ajutat dintre ei să-l răpească. Familiile se întâlnesc la cină. Yaman le spune că își amintește totul și povestește cum a fost răpit și cum a fost tratat. Familia asculta cu nerăbdare ce are de spus Yaman. Toți sunt curioși să afle cine l-a răpit când era copil și vor să-i ceară socoteală. Shebnem și Ilker sunt complet debusolați și nu știu ce să facă. Chiar dacă încearcă să schimbe subiectul, nu reușesc. Yaman continuă să povestească toate întâmplările cu mult entuziasm. Pe de o parte își amintește fragmente, iar pe de altă parte continuă să povestească. El dezvăluie că l-a rănit la picior pe cel care l-a răpit. Desigur, acea rană se regăsește și pe piciorul lui Ilker. Ruia îl întreabă dacă își amintește cine este persoana care l-a răpit. În acel moment, Asi, plin de agitație, bate puternic la ușă. Spune că Cesur este în mare pericol și că trebuie să-l ajute. Îl iau pe Yaman și pleacă în grabă. Toți sunt surprinși și curioși să afle continuarea poveștii lui Yaman. În același timp, nimeni nu știe de ce a plecat. Asi și Yaman îl găsesc pe Cesur. Încep să înțeleagă adevărata situație, ascultându-l pe Cesur. Apoi pleacă în căutarea lui Alaz, știind că el este cel care știe unde se află pachetul. Alaz trebuie să returneze pachetul pe care l-a luat, folosind numele lui Cesur. Altfel, Cesur și frații săi vor avea mari probleme cu mafia. Ajung la ferma unde se afla pachetul, iar oamenii mafiei se apropie și ei. Yaman îi întreabă pe Alaz despre pachet. Când Alaz le explică ce a făcut cu pachetul, toți devin furioși. În acest timp, mafia și oamenii lor ajung la fermă. Yaman își încuie frații în casă și se confruntă cu mafia. Liderul mafiei apare, ținând-o pe Ruia ostatică cu un cuțit. Yaman negociază cu mafia să elibereze pe toți și să-l ia pe el ostatic. Mafia cere suma mare de bani. Yaman se întreabă cum va obține acești bani, fiind o sumă foarte mare. În timpul zilei a încercat mai multe metode, dar fără succes. După ce este eliberat, Yaman se întâlnește cu Ruia. Ruia se desparte de el, spunându-i că nu este o persoană bună. Nu cunoaște adevărul. Este profund întristat de cele întâmplate în timpul nopții. Când credea că mafia l-a bătut pe Cesur, brusc apare bunicul său, Eșref, și află că el i-a salvat pe toți din această situație dificilă. Eșref își distruge mafia pentru a-și proteja nepoții. Alaz, care credea că s-a împăcat cu Ruia, îi pregătește o surpriză. Vrea să-i facă o declarație de dragoste Ruiei la un concert al cântărețului ei preferat. Însă lucrurile nu merg așa cum și-ar fi dorit. Chiar înainte de a intra în club, Ruia află adevărul de la ceala și îl respinge pe Alaz, întorcându-se la Yaman. Yaman începe să suspecteze tot mai mult că tatăl său, Serhan, este implicat. Îl urmărește pe Serhan fără să fie observat. Serhan merge la clubul deținut de Ilker, partenerul său, și discută cu acesta. Yaman urmărește totul din umbră, convins că tatăl său, Serhan, este complicele din familia Soysalan. Ce credeți că ne așteaptă în episoadele următoare? V-a plăcut serialul și videoclipul nostru rezumat? Vă rugăm să nu uitați să împărtășiți părerile voastre în comentarii și să ne faceți fericiți apreciind videoclipul și abonându-vă la canal. Ne vedem în următorul videoclip. La revedere!